Sunt un autor sau soloprenor care își vinde cursul. Care ar fi următorul pas ca să scalezi? Păi aici pot să-ți recomand o formulă din 3 pași simpli. Mai întâi încerci să faci mai mult din acțiunile care ți-au adus succes până acum, adică faci mai mult din ce ți-a generat clienți sau vânzări până acum. Însă dacă ai ajuns la un punct deja în stadiu în care nu poți face rezonabil mai mult, atunci încearcă să faci lucrurile mai bine sau mai eficient. Adică să spui sistemele la punct încât să economisești mai mult timp, să te uiți la ce poți face mai bine din punct de vedere al ofertei, al marketingului și al vânzărilor în businessul tău. Iar apoi, ultimul lucru pe care îl facem este să încercăm ceva nou. Adică să schimbăm strategiile și sistemele, pentru că suntem conștienți că ceea ce ne-a adus aici până la acest punct nu ne va duce acolo. Vezi tu, majoritatea când simțim că atingem un plafon în business, sărim automat la și mai nou, fără să epuizăm primele două, adică mai mult și mai bine. De cele mai multe ori putem să facem mai mult și mai bine înainte să sărim la o jucărie nouă. Dacă nu poți face singur mai mult și mai bine, atunci poate că ăsta e semnul de care aveai nevoie ca să apelezi la o echipă să te ajute.